Potrivit autorităților județene, starea drumurilor din Argeș este una destul de bună. Conform datelor oficiale, de la începutul anului și până în prezent, Regia Județeană de Drumuri Argeș a efectuat lucrări de reparații și întreținere pe 30 de drumuri județene, respectiv pe o lungime totală de 364,616 km, în condițiile în care județul Argeș deține o rețea de drumuri județene de 1193,948 de km. La nivelul Regiei Autonome Județene de Drumuri Argeș s-au executat reparații asfaltice până în acest moment pe un număr de 30 de drumuri județene, s-au executat marcaje rutiere, semnalizare rutieră, în continuare se lucrează la reparații pe drumul județean 702G de la Catanele la Căteascap, reparații asfaltice pe drumul județean 703H la Valea Danului, continuăm covorul pe 703A la Codmeana și investiția de la 704H de la Băiculești. Proiectele reprezentanților Regiei Județene de Drumuri Argeș vizează și alte drumuri ce urmează a fi reabilitate. Până la sfârșitul anului se vor încheia un număr de 6 contracte, 2 covoare și 4 modernizări, cu o valoare de 60 de miliarde de lei și o lungime de 32 de kilometri. Tot pe data de 15-11 se vor încheia 7 contracte pentru execuția DALI pentru un număr de 39 de o lungime de 39 de kilometri de drumuri județene. În ceea ce privește drumul județean care tranzitează comuna Albeștii de Mușcel, acolo unde există o alunecare de teren de ani buni, lucrările nu vor demara anul acesta. Abia în luna decembrie va fi semnat contractul. Deci procedura este în curs de evaluare. Pe data de 16-12 este termenul maxim de încheiere a contractului de proiectare plus execuție. Este o procedură cu verificare ANAP, este totul în regulă până la acest moment. Așteptăm încheierea contractului. Alte drumuri județene sunt în atenția autorităților, lucrările de reparație și reabilitare urmând a fi efectuate cu bani fie din fonduri proprii ale Consiliului Județean, fie prin Programul Național de Dezvoltare Locală.